Ați observat vreodată că unele dintre cele mai puternice obiceiuri de sănătate sunt adesea cele mai simple? Ceva la fel de simplu ca înmuierea câtorva cuișoare în apă peste noapte ar putea părea prea obișnuit pentru a conta. Totuși, oameni din întreaga lume adaugă tăcut acest ritual rutinei lor de noapte. De ce? Ce se întâmplă exact în corpul tău când bei apă cu cuișoare înainte de culcare? Și există un motiv pentru care noaptea face această băutură mai eficientă decât luarea ei în timpul zilei? Acestea sunt întrebări la care mulți nu se gândesc niciodată, dar răspunsurile te-ar putea surprinde. Cuișoarele sunt mici, dar structura lor chimică nu este deloc simplă. Când stau în apă câteva ore, eliberează compuși care interacționează cu corpul tău în moduri la care majoritatea oamenilor nu se așteaptă. Acesta este locul unde lucrurile devin fascinante. De ce unele persoane raportează schimbări notabile după doar câteva nopți? De ce alții consideră aceasta cel mai de încredere ritual de seară? Și ar putea această practică să influențeze, de fapt, echilibrul tău intern în timp ce dormi? În seara aceasta despachetăm fiecare detaliu din spatele acestui trend în creștere. În acest videoclip veți descoperi beneficiile uimitoare ale consumului de apă cu cuișoare înainte de culcare pe care puțini oameni le cunosc. Vă voi arăta de asemenea cum să o preparați corect, cum să o beți pentru eficacitate maximă și cine ar trebui să evite complet acest remediu. Știința, metoda, precauțiile, tot ce trebuie să știți urmează, nu veți dori să ratați niciun detaliu. Înainte de a începe, ne puteți face o mică favoare? Dați like-ul acestui basic clip și abonați-vă pentru a vă alătura comunității noastre sănătoase. De asemenea, spuneți-mi câți ani aveți și de unde urmăriți, lăsați țara voastră în comentarii. Voi lua timp să le citesc pe fiecare în parte. Bine, să începem. Beneficiile uimitoare pentru sănătate ale consumului de apă cu cuișoare noaptea. În primul rând, bogată în antioxidanți. Apa cu cuișoare oferă un impuls antioxidant impresionant, făcând-o una dintre cele mai simple băuturi de noapte pentru a susține protecția celulară. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează mai mulți compuși cheie, inclusiv vitamina C, vitamina E, flavonoizi, acid galic și cel mai renumit compus activ al lor, eugenolul. Acești antioxidanți lucrează împreună pentru a neutraliza radicalii liberi, care sunt molecule instabile care deteriorează celulele, accelerează îmbătrânirea și contribuie la inflamația cronică. Scopul antioxidanților este de a proteja țesuturile de stresul oxidativ, iar apa cu cuișoare oferă această protecție într-o formă lichidă cu absorbție ridicată. Cercetările susțin aceasta. Un studiu din 2019 publicat în Journal of Functional Foods a confirmat că cuișoarele conțin una dintre cele mai ridicate capacități antioxidante dintre condimentele utilizate în mod obișnuit. Studiul a evidențiat că extractele de cuișoare au fost deosebit de eficiente în reducerea markerilor de stres oxidativ datorită concentrației ridicate de polifenoli precum eugenolul. Acesta este unul dintre motivele pentru care cuișoarele au fost folosite de secole în medicina tradițională. Profilul lor antioxidant este neobișnuit de puternic comparativ cu alte condimente de uz casnic. Dar ceea ce face consumul de apă cu cuișoare noaptea și mai impactant este modul în care se comportă corpul tău în timpul somnului. Un studiu din 2022 din revista Antioxidants a constatat că activitatea antioxidantă este semnificativ mai eficientă când corpul este în repaus. În timpul somnului, celulele tale intră în mod natural într-un mod de reparare și nivelurile de stres oxidativ tind să scadă, oferind antioxidanților posibilitatea de a lucra mai eficient. Aceasta înseamnă că consumul de apă cu cuișoare înainte de culcare nu introduce pur și simplu antioxidanți în sistemul tău, îi introduce în momentul perfect când corpul tău este cel mai capabil să repare țesuturile deteriorate și să restabilească echilibrul. Cu alte cuvinte, consumul de apă infuzată cu cuișoare noaptea ajută corpul tău să lupte împotriva deteriorării celulare,
să reducă inflamația, să încetinească procesul de îmbătrânire și să susțină recuperarea generală în timp ce dormi. Urmează proprietăți antiinflamatorii. Cuișoarele sunt excepțional de bogate în eugenol, un compus bioactiv recunoscut pe scară largă ca unul dintre cele mai puternice antiinflamatorii naturale ale naturii. Când cuișoarele sunt înmuiate în apă, o parte din acest eugenol se dispersează în lichid, creând o infuzie ușoară, dar eficientă antiinflamatorie. Aceasta face apa cu cuișoare o opțiune puternică pentru oricine se confruntă cu umflături, disconfort articular, tensiune musculară sau afecțiuni inflamatorii cronice. Eugenolul funcționează prin calmarea căilor inflamatorii hiperactive din corp, ceea ce este esențial pentru menținerea sănătății celulare pe termen lung și prevenirea deteriorării țesuturilor. Cercetările științifice susțin puternic aceste efecte. Un studiu din 2012, publicat în Journal of Immunotoxicology, a demonstrat că eugenolul suprimă semnificativ enzimele COX-1 și COX-2, doi contribuitori majori la inflamație. Aceste enzime sunt aceleași ținte ale multor medicamente analgezice fără prescripție medicală, ceea ce arată cât de potent poate fi eugenolul ca alternativă naturală. Studiul a constatat de asemenea că eugenolul reduce producția de citochine inflamatorii, mesagerii chimici responsabili pentru declanșarea umflăturii, roșeții și disconfortului în țesuturile stresate sau rănite. Momentul consumului contează de asemenea. Consumul de apă cu cuișoare noaptea, când corpul se deplasează natural în modul de reparare și recuperare, îmbunătățește efectele sale antiinflamatorii. În timpul somnului, sistemul tău imunitar devine mai eficient și activitatea inflamatorie tinde să scadă. Aceasta permite compușilor, precum eugenolul, să lucreze și mai eficient. Sinergia dintre procesele fiziologice nocturne și puterea antiinflamatorie a apei cu cuișoare poate ajuta la reducerea rigidității matinale, calmarea disconfortului digestiv, liniștirea țesuturilor iritate și susținerea unei reziliențe mai bune față de factorii de stres zilnici. Consumând regulat apă cu cuișoare înainte de culcare, oferiți corpului vostru un instrument natural pentru a gestiona inflamația, ce a promova recuperarea și a întări funcția imunitară generală, totul în timp ce dormiți. Mai târziu în acest videoclip vă voi arăta cum să o preparați corect. Urmează, îmbunătățește digestia. Cuișoarele sunt apreciate pe scară largă pentru aroma lor caldă și aromatică, dar beneficiile lor digestive merg cu mult dincolo de gust. Când cuișoarele sunt înmuiate în apă, eliberează compuși care susțin aproape fiecare etapă a procesului digestiv. Aceasta face apa cu cuișoare un remediu simplu și eficient de noapte pentru oricine experimentează balonare, indigestie, digestie lentă sau mișcări intestinale neregulate. Compușii activi din cuișoare ajută la echilibrarea mediului intestinal, susțin producția de enzime și ușurează disconfortul cauzat de problemele digestive comune. Cercetările susțin clar aceste efecte. Un studiu din 2011 publicat în Journal of Medicinal Food a arătat că cuișoarele prezintă o activitate antimicrobiană puternică împotriva bacteriilor intestinale dăunătoare, frecvent legate de diaree, intoxicații alimentare și infecții intestinale. Prin reducerea prezenței acestor agenți patogeni, cuișoarele ajută la menținerea unui tract digestiv mai sănătos și protejează căptușeala intestinală de inflamație și iritație. Aceasta este crucială deoarece bacteriile intestinale dezechilibrate pot perturba digestia, declanșa gaze și cauza crampe sau disconfort. Un alt factor cheie este eugenolul, principalul compus bioactiv din cuișoare. Un studiu din 2013 în Journal of Nutritional Biochemistry a arătat că eugenolul stimulează producția de enzime digestive precum amilaza și lipaza. Aceste enzime joacă un rol critic în descompunerea carbohidraților și grăsimilor, ceea ce îmbunătățește absorbția nutrienților și reduce probabilitatea
balonării, greutății sau indigestiei după mese. Când corpul tău are enzime adecvate, alimentele se mișcă mai eficient prin sistemul digestiv și disconfortul devine mult mai puțin frecvent. Așa, consumul de apă cu cuișoare noaptea oferă acestor compuși care susțin digestia timp să lucreze în timp ce corpul tău se odihnește. Peste noapte, intestinul intră într-o fază naturală de recuperare și efectele antimicrobiene și de stimulare a enzimelor ale apei cu cuișoare pot acționa mai eficient. Acest sprijin blând nu numai că îmbunătățește digestia, dar poate ajuta, de asemenea, să te trezești cu un stomac mai ușor și mai confortabil. Urmează, îmbunătățește sănătatea ficatului. Susținerea ficatului este unul dintre cei mai importanți pași pe care îi puteți face pentru sănătatea generală și apa infuzată cu cuișoare oferă o modalitate naturală de a face exact asta. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează mai mulți compuși hepatoprotectori, substanțe care ajută la protejarea ficatului de daune și îmbunătățesc capacitatea sa de a funcționa eficient. Ficatul joacă un rol central în detoxifiere, reglarea hormonală, metabolismul grăsimilor și procesarea nutrienților, deci menținerea sa puternică este esențială pentru bunăstarea pe termen lung. Unul dintre compușii cheie eliberați în apa cu cuișoare este eugenolul, care a fost studiat extensiv pentru capacitatea sa de a proteja celulele hepatice. Eugenolul ajută la prevenirea peroxidării lipidelor, un proces dăunător în care grăsimile din celulele hepatice devin oxidate și deteriorate. Peroxidarea lipidelor este unul dintre principalii declanșatori ai inflamației hepatice, fibrozei și bolii hepatice pe termen lung. Prin reducerea acestui stres oxidativ, eugenolul ajută la păstrarea integrității țesuturilor hepatice și susține căile optime de detoxifiere. Cercetările științifice întăresc aceste beneficii. Un studiu din 2016 publicat în Journal of Applied Toxicology a constatat că extractul de cuișoare nu numai că a redus daunele oxidative în ficat, dar a promovat și regenerarea reală a celulelor hepatice. Acest efect regenerativ este semnificativ deoarece înseamnă că ficatul se poate repara mai eficient după ce a fost stresat de toxine, medicamente, alcool sau alegeri alimentare proaste. Studiul a evidențiat capacitatea extractului de cuișoare de a stimula vindecarea la nivel celular, îmbunătățind reziliența și performanța generală a ficatului. Consumul de apă cu cuișoare noaptea îmbunătățește aceste efecte deoarece ficatul devine mai activ în detoxifiere în timpul somnului. În timp ce corpul se odihnește, ficatul lucrează pentru a filtra sângele, elimina deșeurile și procesa nutrienții. Furnizarea de compuși hepatoprotectori înainte de culcare susține acest ciclu natural de recuperare și reînnoire, promovând o sănătate hepatică mai bună în timp. Urmează, ajută la reglarea zahărului din sânge. Menținerea unor niveluri stabile de zahăr din sânge este esențială pentru energie, dispoziție, curăță gâtul, controlul greutății și sănătatea metabolică pe termen lung. Apa infuzată cu cuișoare oferă sprijin semnificativ în acest domeniu, deoarece compușii eliberați în timpul înmuierii influențează direct modul în care corpul procesează glucoza. Când cuișoarele stau în apă, eliberează antioxidanți și compuși fenolici, în special eugenol și nigericină, și care joacă un rol cheie în îmbunătățirea sensibilității la insulină. Sensibilitatea la insulină se referă la cât de eficient răspund celulele tale la insulină, hormonul responsabil pentru mutarea glucozei din fluxul sanguin. Când sensibilitatea este scăzută, vârfurile de zahăr din sânge devin mai frecvente. Când sensibilitatea se îmbunătățește, corpul folosește glucoza mai eficient și menține un ritm metabolic mai stabil. Cercetările științifice oferă dovezi puternice pentru aceste beneficii. Un studiu din 2019 publicat în revista Food Chemistry a demonstrat că compușii găsiți în cuișoare, inclusiv nigericina, îmbunătățesc semnificativ absorpția glucozei de către celule
și îmbunătățesc căile de semnalizare a insulinei. Nigericina în special s-a dovedit că ajută la transportul mai eficient al glucozei, reducând cantitatea de zahăr circulantă în fluxul sanguin. Între timp, proprietățile antioxidante ale eugenolului ajută la reducerea stresului oxidativ, un contribuitor major la rezistența la insulină la persoanele cu probleme metabolice. Un alt factor interesant este momentul. Un studiu de sănătate metabolică din 2019 a raportat că consumul de apă cu cuișoare noaptea poate amplifica aceste efecte de reglare a glucozei, deoarece corpul experimentează natural o sensibilitate crescută la insulină în timpul odihnei. Pe măsură ce dormiți, celulele devin mai receptive la insulină, făcând aceasta o fereastră ideală pentru susținerea metabolismului glucozei. Când este combinat cu compușii activi din apa cu cuișoare, acest impuls nocturn poate ajuta la stabilizarea fluctuațiilor nocturne ale zahărului din sânge și poate susține niveluri de energie dimineața mai echilibrate. Prin includerea apei cu cuișoare în rutina de seară, oferiți corpului vostru sprijin natural pentru un control mai bun al glucozei, un răspuns îmbunătățit la insulină și o sănătate metabolică mai echilibrată, deosebit de benefică pentru oricine gestionează prediabetul, diabetul de tip 2 sau fluctuațiile frecvente de zahăr. Urmează, susține sănătatea respiratorie. Susținerea sistemului respirator este esențială pentru bunăstarea generală, mai ales pentru persoanele care se confruntă cu congestie, alergii sezoniere sau iritație cronică a căilor respiratorii. Consumul de apă infuzată cu cuișoare noaptea oferă sprijin blând, dar semnificativ, deoarece compușii eliberați în timpul înmuierii acționează direct asupra căilor respiratorii. Cuișoarele conțin în mod natural agenți antiinflamatori care ajută la calmarea țesuturilor respiratorii iritate, facilitând respirația și mai confortabilă în timp ce dormiți. Aceasta este deosebit de utilă pentru persoanele care experimentează tuse nocturnă, uscăciunea gâtului sau dificultăți în eliminarea mucusului. Unul dintre cei mai importanți compuși din apa cu cuișoare este eugenolul, care are beneficii bine documentate pentru funcția respiratorie. Un studiu din 2020 și unul publicat în Journal of Ethnopharmacology a constatat că eugenolul poate suprima reflexele de tuse prin reducerea inflamației în gât și căile respiratorii superioare. Studiul a menționat de asemenea că eugenolul ajută la relaxarea mușchilor netezi din tractul respirator, care lărgesc căile respiratorii și permit aerului să curgă mai liber. Aceasta face apa cu cuișoare deosebit de benefică seara, când rata respiratorie a corpului scade natural și calmarea căilor respiratorii devine și mai importantă pentru calitatea odihnei. Dincolo de eugenol, apa cu cuișoare conține flavonoizi care ajută la protejarea țesuturilor pulmonare de stresul oxidativ. Acești antioxidanți apără împotriva poluanților atmosferici, toxinelor și agenților inflamatori care pot irita plămânii în timp. Deteriorarea oxidativă este un contributor major la afecțiuni precum tusea cronică, exacerbările asmului și capacitatea pulmonară scăzută. Prin contracararea acestei daune, flavonoizii ajută la menținerea unor țesuturi respiratorii mai sănătoase și mai reziliente. Consumul de apă cu cuișoare noaptea susține corpul tău în timp ce doarme, când procesele naturale de vindecare sunt cele mai puternice. Combinația de compuși antiinflamatori, antioxidanți și calmatori ai căilor respiratorii face această băutură simplă o excelentă adăugare la o rutină de bunăstare respiratorie. Poate ajuta la calmarea tusei nocturne, la promovarea unei respirații mai profunde și la susținerea sănătății pulmonare pe termen lung. Urmează, îmbunătățește sănătatea oaselor. Menținerea unor oase puternice devine din ce în ce mai importantă pe măsură ce îmbătrânim și apa infuzată cu cuișoare oferă o modalitate naturală de a susține acest proces când cuișoarele se înmoaie în apă. Eliberează compuși bioactivi
cheie, în special eugenol și diversi flavonoizi care influențează modul în care funcționează celulele osoase. Acești compuși ajută la crearea unui echilibru mai sănătos între formarea oaselor și descompunerea oaselor, două procese care determină densitatea și rezistența osoasă generală. Acest echilibru este esențial pentru prevenirea pierderii osoase legate de vârstă, reducerea riscului de fractură și susținerea mobilității pe termen lung. Dovezile științifice confirmă aceste beneficii. Un studiu din 2019 publicat în Journal of Medicinal Food a arătat că eugenolul și flavonoizii derivați din cuișoare stimulează activitatea osteoblastelor, celulele responsabile pentru construirea noului țesut osos. În același timp, acești compuși ajută la suprimarea osteoclastelor, celulele care descompun osul, prin încurajarea formării de oase puternice în timp ce încetinesc pierderea osoasă inutilă. Extractul de cuișoare creează un mediu ideal pentru menținerea sănătății scheletice. Acest efect dual este deosebit de semnificativ pentru adulții în vârstă, care sunt mai vulnerabili la afecțiuni precum osteoporoza. Cercetări suplimentare susțin aceste constatări. Un studiu pe animale din 2021 a demonstrat că subiecții cărora li s-a administrat extract de cuișoare au experimentat o creștere măsurabilă a densității osoase comparativ cu grupul de control. Cercetătorii au menționat îmbunătățirea ale conținutului mineral, rigidității osoase și rezistenței structurale. Aceste rezultate sugerează că efectele benefice ale cuișoarelor se extind dincolo de suportul nutritiv de bază. Ele influențează activ regenerarea osoasă la nivel celular. Consumul de apă cu cuișoare noaptea permite corpului să folosească acești compuși în timpul somnului, când remodelarea osoasă este natural mai activă. Acest moment îmbunătățește capacitatea băuturii de a susține oase mai puternice, articulații mai sănătoase și o mobilitate mai bună pe termen lung. Pentru oricine este preocupat de pierderea osoasă, rigiditate sau rezistență redusă odată cu înaintarea în vârstă, apa cu cuișoare oferă o adăugare naturală simplă la o rutină de susținere a oaselor. Urmează îmbunătățește sănătatea dentară. Sănătatea orală bună este esențială nu numai pentru dinții și gingiile tale, ci și pentru bunăstarea ta generală, iar apa infuzată cu cuișoare oferă o modalitate simplă, dar eficientă de a o susține. Când cuișoarele eliberează compușii lor activi în apă, rezultatul este o clătire naturală a gurii cu efecte antibacteriene puternice, antiinflamatorii și calmante. Aceasta poate fi deosebit de benefică noaptea, când activitatea bacteriană în gură tinde să crească datorită producției reduse de salivă. Folosirea apei cu cuișoare înainte de culcare ajută la crearea unui mediu oral mai curat și susține dinți și gingii mai sănătoase în timp ce dormiți. Cercetările științifice susțin puternic aceste efecte. Un studiu din 2019 publicat în Journal of Oral Microbiology a demonstrat că extractul de cuișoare are un efect antibacterian potent împotriva Streptococcus mutans, bacteria primară responsabilă pentru caria dentară. Acest organism formează placă lipicioasă pe dinți și produce acizi care erodează treptat smalțul. Studiul a arătat că compușii din cuișoare, în special eugenolul, reduc semnificativ creșterea bacteriană și formarea plăcii, făcând apa cu cuișoare un valoros aliat natural pentru prevenirea cariilor. Dincolo de puterea sa antibacteriană, apa cu cuișoare susține și sănătatea gingiilor. Proprietățile antiinflamatorii ale eugenolului ajută la calmarea gingiilor iritate sau umflate, ceea ce este esențial pentru prevenirea afecțiunilor precum gingivita și paradontita. Inflamația cronică a gingiilor este una dintre principalele cauze ale pierderii dinților, iar calmarea acestei inflamații poate ajuta la menținerea unor gingii puternice și sănătoase. Eugenolul acționează de asemenea ca un analgezic ușor, oferind alinare blândă pentru gingii dureroase sau disconfort dentar minor.
utilizarea apei cu cuișoare ca parte a rutinei tale de îngrijire orală nocturnă oferă o barieră naturală împotriva bacteriilor dăunătoare, susține rezistența gingiilor, împrospătează respirația și ajută la protejarea smalțului. Aceasta o face un excelent complement la periajul și folosirea aței dentare regulate, mai ales pentru persoanele care caută o modalitate naturală, accesibilă și susținută științific de a menține sănătatea dentară. Urmează, susține sănătatea cardiovasculară. Un sistem cardiovascular sănătos este crucial pentru menținerea energiei, mobilității și bunăstării pe termen lung, iar apa infuzată cu cuișoare oferă mai mulți compuși care susțin natural funcția cardiacă. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează antioxidanți și molecule antiinflamatorii, care ajută la protejarea vaselor de sânge de daune în timp. Stresul oxidativ și inflamația pot rigidiza arterele, perturba circulația și crește volumul de muncă al inimii. Decompușii bioactivi din apa cu cuișoare lucrează pentru a contracara aceste efecte prin relaxarea pereților vasculari, îmbunătățirea fluxului sanguin și reducerea tensiunii asupra sistemului cardiovascular. Unul dintre cele mai importante beneficii vine din capacitatea cuișoarelor de a acționa ca vasodilatator, ceea ce înseamnă că ajută la lărgirea vaselor de sânge. Aceasta permite sângelui să se miște mai liber, ceea ce poate susține o circulație mai sănătoasă și reduce riscul de tensiune arterială ridicată. Antioxidanții prezenți, în special eugenolul și diversi flavonoizi, protejează de asemenea căptușeala vaselor de sânge de deteriorarea oxidativă, ajutând la menținerea elasticității și prevenirea formării plăcilor care contribuie la bolile de inimă. Dovezile științifice întăresc aceste beneficii cardiovasculare. Un studiu din 2016 publicat în Journal of Advanced Pharmaceutical Technology and Research a constatat că extractul de cuișoare a îmbunătățit semnificativ circulația sanguină și a redus atât tensiunea arterială sistolică, cât și diastolică la subiecții de test. Cercetătorii au menționat că acțiunile vasodilatatoare și antiinflamatorii ale extractului de cuișoare au jucat un rol central în aceste îmbunătățiri. Prin reducerea constricției vasculare și scăderea inflamației, compușii din cuișoare ajută la crearea unui mediu mai sănătos pentru funcționarea eficientă a inimii. Consumul de apă cu cuișoare noaptea poate completa procesele naturale de recuperare ale corpului, susținând o tensiune arterială mai stabilă și promovând o sănătate mai bună a vaselor de sânge în timp. Pentru persoanele preocupate de hipertensiune, rigiditate în picioare sau circulație slabă, integrarea apei cu cuișoare într-o rutină nocturnă poate oferi beneficii semnificative de susținere a inimii. Urmează, îmbunătățește calitatea somnului. Somnul de calitate este esențial pentru recuperarea fizică, echilibrul hormonal, memoria și bunăstarea generală, iar apa infuzată cu cuișoare oferă compuși naturali care ajută la susținerea unei odihne mai profunde și mai restauratoare. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează molecule bioactive calmante precum eugenolul și beta-cariofilenul, ambii cunoscuți pentru efectele lor calmante și ușor sedative. Acești compuși interacționează cu sistemul nervos, ajutând la liniștirea activității mentale, reducerea tensiunii și pregătirea corpului pentru somn. Aceasta face apa cu cuișoare o opțiune eficientă pentru oricine se luptă cu neliniștea nocturnă, dificultatea de a adormi sau trezirea de mai multe ori în timpul nopții. Cercetările științifice oferă dovezi puternice pentru aceste efecte calmante. Un studiu din 2022 publicat în Journal of Sleep Medicine and Disorders a constatat că eugenolul și beta-cariofilenul promovează relaxarea prin influențarea căilor GABA, aceleași căi vizate de multe ierburi naturale care susțin somnul. Studiul a evidențiat că animalele cărora li s-au administrat acești compuși au experimentat anxietate redusă, durată de somn crescută și stabilitate îmbunătățită a somnului. Aceasta sugerează că constituenții cuișoarelor au efecte fiziologice reale
asupra regiunilor creierului implicate în reglarea somnului și controlul stresului. Dincolo de proprietățile lor sedative, antioxidanții din apa cu cuișoare contribuie de asemenea la un somn mai bun prin reducerea inflamației interne. Inflamația nocturnă, fie din disconfort digestiv, tensiune musculară sau stres sistemic, poate perturba ciclurile de somn și împiedica corpul să atingă stadiile profunde restauratoare. Acțiunile antiinflamatorii și antioxidante ale compușilor din cuișoare ajută la calmarea sistemului, facilitând menținerea unui somn neîntrerupt pe tot parcursul nopții. Consumul de apă cu cuișoare înainte de culcare susține atât corpul cât și mintea, ușurând disconfortul nocturn și promovând un mediu intern echilibrat propice odihnei. În timp, acest obicei simplu poate ajuta la îmbunătățirea calității somnului, reducerea anxietății nocturne și susținerea unor tipare de somn mai consistente, ducând la dimineți mai luminoase și o vitalitate generală mai mare. Urmează ucide bacteriile dăunătoare. Un corp sănătos depinde de menținerea bacteriilor dăunătoare sub control și apa infuzată cu cuișoare oferă o protecție antimicrobiană naturală puternică. Când cuișoarele eliberează compușii lor activi în apă, în special eugenolul, creează un mediu ostil multor forme de bacterii patogene. Aceasta este importantă deoarece microbii dăunători, precum E. coli și Staphylococcus aureus, pot cauza infecții digestive, probleme de piele, probleme urinare și chiar boli sistemice dacă se înmulțesc necontrolat. Consumul de apă cu cuișoare oferă corpului tău o linie suplimentară de apărare, ajutând la reducerea încărcăturii bacteriene și susținând reziliența imunitară generală. Cercetările științifice au confirmat aceste efecte antibacteriene puternice. Un studiu din 2019 publicat în Journal of Food Science a constatat că extractul de cuișoare distruge eficient o gamă largă de bacterii periculoase, inclusiv E. coli și Staphylococcus aureus. Studiul a identificat eugenolul ca principalul compus responsabil pentru această activitate. Eugenolul funcționează prin perturbarea membranelor celulare bacteriene, slăbind structura lor și împiedicând reproducerea lor. Odată ce membrana este deteriorată, bacteriile nu pot supraviețui sau se răspândi, făcând extractul de cuișoare un potent agent antimicrobian natural. Aceste efecte antibacteriene se extind atât la tractul digestiv cât și la gură. Consumul de apă cu cuișoare ajută la inhibarea bacteriilor dăunătoare din intestin care pot cauza diaree, crampe sau boli transmise prin alimente. Susține de asemenea igiena orală prin reducerea creșterii bacteriene care duce la respirație urât-mirositoare, iritarea gingiilor și caria dentară. Pentru persoanele care se luptă frecvent cu infecții sau sensibilitate digestivă, acțiunea antimicrobiană a apei cu cuișoare poate oferi un strat suplimentar de protecție zilnică. Luarea apei cu cuișoare noaptea permite acestor compuși să lucreze în timp ce corpul se odihnește, oferind sistemului imunitar oportunitatea de a repara țesuturile și de a combate agenții patogeni mai eficient. În timp, această practică simplă poate ajuta la întărirea apărărilor naturale și la promovarea unui mediu intern mai curat și mai sănătos. Urmează susține gestionarea greutății. Susținerea gestionării sănătoase a greutății necesită o combinație de alimentație echilibrată, metabolism bun, inflamație redusă și niveluri stabile de energie, iar apa infuzată cu cuișoare poate juca un rol complementar în acest proces. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează compuși bioactivi precum eugenol, flavonoizi și acizi fenolici care influențează mai multe căi metabolice. Acești compuși ajută la îmbunătățirea modului în care corpul procesează grăsimile și carbohidrații, reduc stresul oxidativ care contribuie la creșterea în greutate și pot chiar ajuta la reglarea apetitului prin promovarea senzației de sațietate. Un studiu din 2011 publicat în Journal of Nutritional Biochemistry a constatat că extractul de cuișoare poate stimula
Activitatea metabolică prin îmbunătățirea termogenezei, e procesul prin care corpul arde calorii pentru a produce căldură. Studiul a observat de asemenea o reducere a markerilor legați de apetit, sugerând că compușii din cuișoare pot ajuta la diminuarea poftelor și la susținerea unui control mai bun al apetitului. Aceasta este deosebit de valoroasă pentru persoanele care se luptă cu gustările de noapte târziu sau supraalimentarea, deoarece consumul de apă cu cuișoare înainte de culcare oferă o reglare blândă a apetitului în orele în care consumul de calorii ar trebui să scadă natural. Un alt factor important este stresul oxidativ. Deteriorarea oxidativă excesivă din corp este legată de metabolism mai lent, dezechilibru hormonal, stocare crescută a grăsimilor și niveluri reduse de energie. Antioxidanții din apa cu cuișoare, în special eugenolul și flavonoizii, ajută la combaterea stresului oxidativ, permițând proceselor metabolice să funcționeze mai eficient. Când stresul oxidativ este redus, corpul este mai capabil să mențină un zahăr stabil din sânge, să ardă calorii eficient și să evite acumularea inutilă de grăsimi. Este important de menționat că apa cu cuișoare nu este o soluție magică de slăbit. Cu toate acestea, poate servi ca instrument de susținere atunci când este combinată cu un stil de viață echilibrat, nutriție inteligentă și activitate fizică regulată. Prin îmbunătățirea metabolismului, reducerea apetitului și scăderea stresului oxidativ, apa cu cuișoare oferă o modalitate naturală și accesibilă de a completa eforturile tale de gestionare a greutății, mai ales când este folosită consistent ca parte a unei rutine nocturne. Promovează sănătatea pielii. Pielea sănătoasă depinde de inflamație echilibrată, producție puternică de colagen și protecție împotriva microbilor dăunători, iar apa infuzată cu cuișoare susține toate trei. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează compuși antiinflamatori, antioxidanți și antimicrobieni, care lucrează intern pentru a crea un ten mai clar și mai sănătos. Acești compuși naturale ajută la reducerea roșeții, umflăturii, iritației și coșurilor cauzate de bacterii sau inflamații sub suprafața pielii. Deoarece apa cu cuișoare lucrează din interior spre exterior, promovează îmbunătățiri pe termen lung mai degrabă decât schimbări temporare de suprafață. Unul dintre cele mai importante beneficii vine din capacitatea sa de a reduce bacteriile care cauzează acnea. Efectele antimicrobiene ale eugenolului și flavonoizilor ajută la limitarea creșterii Propionibacterium agnes și a altor microbi care contribuie la porii înfundați și erupțiile cutanate. Prin reducerea încărcăturii bacteriene din fluxul sanguin și susținerea proceselor interne de detoxifiere, apa cu cuișoare creează un mediu mai puțin predispus la erupții, infecții și inflamații. Cercetările științifice susțin aceste efecte de îmbunătățire a pielii. Un studiu din 2020, publicat în Journal of Cosmetic Dermatology, a constatat că conținutul de vitamina C și mangan din extractul de cuișoare îmbunătățește semnificativ sinteza colagenului. Colagenul este proteina responsabilă pentru o piele fermă, netedă și cu aspect tânăr. Pe măsură ce îmbătrânim, producția de colagen scade natural, ducând la linii fine, lăsare și vindecare mai lentă a rănilor. Studiul a arătat că antioxidanții derivați din cuișoare stimulează fibroblastele, celulele pielii responsabile pentru formarea colagenului, făcând pielea mai puternică, mai fermă și mai rezilientă. Pe lângă susținerea colagenului, antioxidanții din apa cu cuișoare ajută la neutralizarea radicalilor liberi, care sunt un contributor major la îmbătrânirea prematură. Prin reducerea stresului oxidativ, apa cu cuișoare poate ajuta la netezirea aspectului liniilor fine, luminarea tenului și îmbunătățirea tonusului general al pielii. Consumul de apă cu cuișoare noaptea permite acestor compuși să lucreze în timp ce pielea suferă ciclul său natural de reparare. În timp, aceasta poate duce la o piele mai clară, o inflamație redusă, o retenție mai bună a hidratării și un aspect mai sănătos și mai tânăr. Poate proteja împotriva cancerului.
Cercetările din ultimul deceniu au arătat că anumiți compuși naturali pot juca un rol de susținere în protecția celulară, iar apa infuzată cu cuișoare este una dintre cele mai simple modalități de a accesa aceste beneficii. Când cuișoarele se înmoaie în apă, eliberează eugenol, flavonoizi și alți antioxidanți care ajută la apărarea celulelor de daune la nivel molecular. Aceasta este importantă deoarece cancerul începe adesea când celulele experimentează deteriorarea ADN-ului cauzată de stresul oxidativ, inflamație sau expunerea la toxine. Prin reducerea acestor procese dăunătoare, apa cu cuișoare poate ajuta la crearea condițiilor care sunt mai puțin favorabile pentru creșterea anormală a celulelor. Dovezile științifice oferă informații valoroase despre acest potențial de protecție. Un studiu din 2012 publicat în Journal of Cancer Research and Therapeutics a constatat că eugenolul poate inhiba creșterea mai multor tipuri de celule canceroase prin declanșarea apoptozei, cunoscută și ca moartea celulară programată. Aceasta este modalitatea naturală a corpului de a elimina celulele deteriorate sau anormale înainte ca acestea să devină periculoase. Studiul a arătat de asemenea că eugenolul reduce inflamația și stresul oxidativ, doi contribuitori majori la mutațiile celulare. Deși aceste constatări nu înseamnă că apa cu cuișoare poate vindeca cancerul, ele evidențiază potențialul său ca adăugare alimentară de susținere pentru protecția celulară. Un alt factor important este momentul consumului. Consumul de apă cu cuișoare noaptea poate îmbunătăți beneficiile sale, deoarece procesele de detoxifiere și reparare celulară ale corpului sunt cele mai active în timpul somnului. Peste noapte, ficatul lucrează pentru a filtra toxinele, elimina produsele secundare dăunătoare și repara țesuturile deteriorate. Antioxidanții și compușii antiinflamatori din apa cu cuișoare pot susține acest proces prin neutralizarea toxinelor înainte ca acestea să cauzeze leziuni celulare și prin reducerea inflamației care altfel ar putea interfera cu funcția celulară sănătoasă. Deși apa cu cuișoare nu ar trebui niciodată să înlocuiască tratamentul medical sau screening-ul, proprietățile sale antioxidante și antiinflamatorii pot contribui la un mediu intern mai sănătos și pot susține mecanismele naturale de protecție ale corpului în timp. În sfârșit, poate îmbunătăți funcția erectilă. Funcția erectilă sănătoasă depinde în mare măsură de fluxul sanguin adecvat, flexibilitatea vasculară și capacitatea corpului de a produce oxid nitric, o moleculă care relaxează vasele de sânge și permite mai mult sânge să intre în țesuturile peniene. Apa infuzată cu cuișoare susține aceste mecanisme în mod natural, deoarece cuișoarele eliberează compuși precum eugenolul, flavonoidele și acizii fenolici, care îmbunătățesc circulația și îmbunătățesc funcția vasculară. Când vasele de sânge se dilată mai ușor și furnizează sânge mai eficient, rezistența erectilă, durata și performanța generală se pot îmbunătăți. Cercetările științifice oferă dovezi convingătoare pentru aceste efecte. Un studiu din 2020 și unul publicat în Journal of Ethnopharmacology a demonstrat că eugenolul crește semnificativ fluxul sanguin în țesuturile peniene prin creșterea disponibilității oxidului nitric. Cercetătorii au constatat că eugenolul relaxează fibrele musculare netede din corpul cavernos, structurile asemănătoare buretelui responsabile pentru erecții, permițându-le să se umple mai complet cu sânge. Acest mecanism este similar cu modul în care funcționează anumite tratamente prescrise, deși într-un mod mult mai blând și natural. Studiul a menționat, de asemenea, îmbunătățirea ledurității erecției și reactivității vasculare, sugerând că eugenolul poate fi benefic pentru persoanele care experimentează provocări erectile ușoare până la moderate. Circulația îmbunătățită este un alt factor cheie. Apa cu cuișoare ajută la combaterea stresului oxidativ și a inflamației, care pot deteriora vasele de sânge în timp. Când stresul oxidativ este redus,
Arterele care alimentează pelvisul și organele reproductive rămân mai flexibile și funcționale. Sănătatea endotelială mai bună, sănătatea căptușelii interioare a vaselor de sânge, influențează direct calitatea erecției, deoarece erecțiile nu pot apărea fără un flux sanguin puternic și neobstrucționat. Consumul de apă cu cuișoare noaptea susține aceste beneficii în timpul somnului, când echilibrul hormonal și repararea țesuturilor sunt natural mai active. Deși apa cu cuișoare nu este un înlocuitor pentru tratamentul medical, poate oferi sprijin valoros pentru bărbații care caută o modalitate naturală de a îmbunătăți circulația, a îmbunătăți producția de oxid nitric și a promova o funcție erectilă mai sănătoasă în timp. Cum se prepară apa cu cuișoare? Prepararea apei cu cuișoare este extrem de simplă, iar procesul de extracție permite compușilor puternici din cuișoare să se dizolve în apă pentru beneficii maxime. Începeți prin a încălzi 2 căni de apă într-o oală până ajunge la fierbere. Odată ce fierbe, adăugați 4 până la 5 cuișoare întregi direct în apă. Reduceți focul și lăsați amestecul să fiarbă ușor timp de 15 până la 20 de minute. Acest pas este esențial deoarece fierberea ușoară ajută la eliberarea eugenolului, flavonoidelor și antioxidanților care nu se extrag complet în apă rece. După fierbere, îndepărtați oala de pe foc și lăsați infuzia să se răcească natural la temperatura caldă sau a camerei. Când s-a răcit, strecurați cuișoarele și turnați lichidul într-o ceașcă sau recipient. Pentru cele mai bune rezultate, beți un pahar noaptea înainte de culcare, când corpul intră în ciclul natural de reparare. Aroma apei cu cuișoare este natural caldă și ușor picantă. Dacă gustul este prea puternic, puteți adăuga o mică cantitate de miere, dar aceasta este opțională. Este important să urmați ghidurile de consum sigur, nu depășiți 2 căni pe zi, deoarece cuișoarele sunt potente și prea mult poate cauza disconfort digestiv sau hepatic. Această preparare simplă vă permite să vă bucurați de întregul potențial terapeutic al apei cu cuișoare într-un mod sigur și controlat. Efectele secundare ale consumului excesiv. Deși apa cu cuișoare este în general sigură când este consumată cu moderație, consumul excesiv poate duce la mai multe efecte secundare nedorite. Cuișoarele conțin compuși naturali care pot subția sângele, ceea ce poate crește riscul de sângerare, mai ales pentru persoanele care iau medicamente anticoagulante. Unele persoane pot experimenta de asemenea reacții alergice, inclusiv mâncărime, umflătură sau iritarea pielii. Cantități mari de apă cu cuișoare pot irita sistemul digestiv, putând cauza greață, diaree sau arsuri la stomac din cauza uleiurilor sale esențiale puternice. În cazuri rare, persoanele pot dezvolta reacții de hipersensibilitate care duc la iritarea gâtului sau dificultăți de respirație. În plus, cuișoarele pot scădea nivelurile de zahăr din sânge, astfel încât consumul excesiv poate contribui la hipoglicemie, în special la persoanele cu diabet sau cele care iau medicamente de scădere a glucozei. Din aceste motive, este important să consumați apa cu cuișoare în mod responsabil și să evitați depășirea cantităților recomandate. Cine ar trebui să evite apa cu cuișoare? Deși apa cu cuișoare oferă multe beneficii potențiale, anumiți indivizi ar trebui să o evite din motive de siguranță. Femeile gravide sau care alăptează nu ar trebui să consume apă cu cuișoare, deoarece compușii săi activi puternici pot afecta echilibrul hormonal și digestia. Oricine cu tulburări de sângerare trebuie de asemenea să o evite, deoarece cuișoarele subțiază natural sângele și pot crește riscul de sângerare. Aceasta se aplică și persoanelor care iau anticoagulante precum warfarina, aspirina sau alte anticoagulante. Persoanele care se pregătesc pentru operație ar trebui să înceteze să bea apă cu cuișoare cu cel puțin 2 săptămâni înainte, deoarece poate interfera cu coagularea sângelui în timpul procedurilor medicale. Cei cu afecțiuni digestive precum ulcere, SCI sau BI-PLI pot constata că uleiurile esențiale puternice le irită tractul gastrointestinal, agravând simptomele.
Dacă vă încadrați în oricare dintre aceste categorii, cel mai bine este să discutați cu un profesionist din domeniul sănătății înainte de a consuma apă cu cuișoare. Iată tot ce trebuie să știți despre puterea apei cu cuișoare noaptea. De la protecția celulară la o digestie mai bună, circulație îmbunătățită, somn mai profund și bunăstare generală, această băutură simplă arată cât de eficiente pot fi remediile naturale când sunt folosite corect. Amintiți-vă, începeți ușor, fiți atenți la modul în care răspunde corpul vostru și discutați cu furnizorul de servicii medicale dacă aveți afecțiuni medicale sau luați medicamente. Acum aș dori să aud de la voi, veți încerca apa cu cuișoare în seara aceasta sau o folosiți deja? Împărtășiți experiența voastră în comentariile de mai jos. Dacă acest videoclip v-a ajutat, nu uitați să dați like, să vă abonați și să activați notificările pentru a nu rata niciodată videoclipurile noastre săptămânale de sănătate. Sprijinul vostru ne ajută să ajungem la mai mulți oameni care doresc să preia controlul sănătății lor în mod natural. Mulțumesc că sunteți aici și că ați luat timp să învățați cum să aveți mai bine grijă de voi înșivă. Și dacă doriți să continuați, avem mai mult conținut pregătit pentru a vă ajuta să arătați și să vă simțiți cât mai bine. Faceți click pe unul dintre videoclipurile de pe ecran și ne vedem acolo.